Bună! M-am gândit să-ți prezint acest exercițiu, având în vedere că viața ne aduce deseori provocări, momente de stres, incertitudine și situații care ne declanșează emoții intense. În acele clipe, mintea noastră reacționează automat, fără să ne ofere timp să alegem conștient cum vrem să răspundem. De aceea, astăzi vreau să-ți prezint exercițiul butonul de pauză, o tehnică eficientă care te ajută să-ți oprești reacțiile automate, să-ți recâștigi echilibrul interior și să alegi cum vrei să răspunzi. Ți s-a întâmplat vreodată să fii cuprins de greutatea unei emoții și să reacționezi înainte de a-ți da seama? Poate cineva a spus ceva care te-a rănit, înainte să poți gândi clar, ai răspuns impulsiv. Sau poate stresul și anxietatea au crescut atât de repede încât ai simțit că pierzi controlul. De cele mai multe ori, nici măcar nu ne dăm seama cât de mult comportamentul nostru este condus de reacții emoționale automate. Creierul nostru este programat pentru supraviețuire, iar când percepe o amenințare, fie că este un comentariu dur, un termen limită stresant sau o conversație inconfortabilă, amigdala, centrul emoțional al creierului, preia controlul. Acest lucru declanșează reacția de luptă, fugă sau îngheț, făcându-ne să acționăm înainte de a avea timp să gândim. Dar ce-ar fi dacă ai putea opri acest ciclu? Dacă în loc să fii prizonier al emoțiilor tale, ai putea face un pas în spate, recâștigându-ți controlul, alegând cum să răspunzi. Asta face butonul de pauză. Această tehnică psihologică simplă, dar puternică, este folosită adesea în terapia cognitiv-comportamentală pentru a crea un spațiu mental între un stimul emoțional și reacția ta. În doar 5 secunde poți schimba modul în care răspunzi, transformând impulsul într-o alegere conștientă. Partea cea mai bună? Nu ai nevoie deloc liniștit, de meditație profundă sau de vreun instrument special. O poți folosi oricând și oriunde, în mijlocul unui conflict, când te simți copleșit de muncă sau într-un moment de stres cotidian. În acest video te voi ghida pas cu pas prin exercițiul butonul de pauză. Vei învăța cum să întrerupi reacțiile automate și să preiei controlul asupra emoțiilor tale. La final, vei avea un instrument simplu, dar extrem de eficient, pe care îl poți aplica în orice situație dificilă. De ce funcționează acest exercițiu? Oprirea reacțiilor automate generate de amigdala cerebrală, partea creierului responsabilă pentru emoțiile intense, activează cortexul prefrontal, responsabil de luarea deciziilor. Îți oferă controlul chiar și în situații dificile. Obiectivul acestui exercițiu este să te ajute să nu mai reacționezi impulsiv la momente de stres, furie, anxietate, oferindu-ți un scurt moment de control conștient. Ești gata să-ți iei puterea înapoi? Hai să începem. 1. Spune în gând sau cu voce tare pauză. Acest cuvânt trimite un semnal creierului că nu ești în pericol real. 2. Mută-ți atenția pe respirație pentru 5 secunde. Inspiră și expiră lent, conștientizând senzația aerului care intră și iese. 3. Întreabă-te rapid: ce mi-ar plăcea să fac acum?
Această întrebare îți schimbă focusul de la reacția automată la o alegere conștientă. 4. Acționează diferit. Dacă de obicei răspunde impulsiv, încearcă să taci. Dacă ai evita situația, fă un pas înainte. Acum că ai parcurs acest exercițiu, ai în mână un instrument simplu, dar extrem de eficient, pe care îl poți folosi ori de câte ori simți că emoțiile preiau controlul. Dacă ți-a fost de folos, lasă-mi un comentariu cu experiența ta și spune-mi cum ți s-a părut și nu uita, tu ai mereu puterea să apeși butonul de pauză, să spui pauză și să alegi înțelept. La revedere!